Bărbate, vino repede! Ce-i, Mărioare? Ce s-a întâmplat? Hai, vino repede să vezi ce se întâmplă la știri. Atenție, în zonă sunt șerpi, închirețușile și geamurile. Cu astfel, în ultimele zile, am anunț șerpi, chiar de 1,5 metri lungime. Eu voi, bărbate, ce ne facem? Nu te mai femeie, nu te mai uita la toate prostiile. Nu îs, poate și dacă îs, nu-s aici la noi. Tu ești normal, ce te sperii așa? Vai, bărbate, că șerpi, ioi! Lasă-mă-i femeie geamul deschis, că uite ce căldură în casă, să intri aerul, că-mi bat picioarele, te uiți la toate prostiile, că iau televizorul și-l arunc pe geam acum. Femeie nebună, m-a luat durerile de stomac de la nervi. Mărioară, tu ești normală la cap? Ce faci cu ăla în mână aici? Mă sperii, vreți să mă omor, să fac infarct? A, n-am știu, bărbați, am crezut că te mușcat un șarpe de zbiere așa. Du-te, mă, femeie, și ești afară de aici și lasă-mă să fac treburile liniști, că nu-i niciun șarpe, nu ți-am zis. Asta tu, Mărioare, mi-ai tăiat furtună, bă, nu mai mi-ajunge până în balcon. N-am crezut că-i șarpe, bărbat. Ai, Doamne! Lasă-mă cu șerpii tăi, mă duc la magazin să-mi cumpăr un furtun nou. Ce ai băgat porumbe lungă leată, măi femeie, tu ești normală? E momeală pentru șarpe, bărbate. Ți-am zis că nu-s șerp, măi femeie, și cu țeava asta, cu burlanul ăsta, ce mai ai aici? Pe fii atent, bărbate, o să vină șarpele, o să mânce porumbelul. El o să plece, între timp o să îi se facă sete. O să intre pe tubul ăsta și o să vină să bea apă, apă cu lămâie. Păi da, tu, Mărioare, tu crezi că moare de la apă cu lămâie, tu ești normală? Nu, bărbate, dar după ce bea apa e acră și vrea ceva dulce și el când scoate capul să mânce bomboana, pac, i-i fut o bătură în cap. Nu-ți deșteaptă? Doamne ferește, lasă-mă, femeie, că nu-i niciun șarpe și vezi de treaba ta, adună prostiile ăția de aici, că m-ai omorât. Ce faci, Mărioară, cu toporul ăla? În caz de orice bărbat, dacă e să vină vreun șarpe, să-l am grijă pe mine. Doamne, femeie, stai liniște că nu vine niciun șarpe, mă doare capul, să mor eu. E supărat pe mine, bărbate? Nu supăra, Mărioară, lasă, că dacă îmi dai ceva, nu mai e supărat. Bărbate, stai așa, nu mișca!